Te-ai întrebat vreodată cum poți să menții păsările tale din gospodărie sănătoase, acum iarna? Astăzi vreau să-ți arăt cum poți să faci acest lucru cu iarbă de grâu, care este o bombă de vitamine pentru păsările, indiferent ce păsări aveți în gospodărie, dar în același timp crește și producția de ouă. Haideți să vedem câte beneficii are, dar și cum putem să o plantăm la noi acasă și cât de mult ajută păsările. Mulțime de vitamine, proteine, minerale, carbohidrați pentru păsările noastre, care în același timp, dacă noi le dăm iarbă de grâu, ele o să ne facă mai multe ouă, dar și sănătoase. Și acum știm că în perioada de iarnă, perioada rece, avem probleme cu oatul la găini și este destul de greu să putem să trecem această perioadă. Puteți să optați pentru iarba de grâu pentru că mai ales grâu crește și încolțește foarte, foarte repede și putem să-l ținem în casă, la căldură, și el în 3 săptămâni iese deja așa mare. După cum vedeți, este destul de mare și putem să-l dăm la păsările noastre, indiferent ce păsări ai la tine în gospodărie, dați-i cu mare încredere. Noi am pus aici grâu la încolțit și vreau să vă zic și cum am făcut cu el. L-am pus la încolțit în apă călduță, unde l-am spălat de mai multe ori și l-am lăsat 24-48 de ore ca să încolțească. Și aici am și filmat și v-am făcut și poze ca să vedeți cum am făcut noi, pentru că atunci nu v-am filmat, dar v-am spus că o să facem și că am pus la încolțit grâu. El 24 de ore, 48 maxim, dacă îl lăsați în apă, el încolțește foarte repede grâu. După aia îl puneți în ceva tăvițe, după cum vedeți, eu l-am pus în tăvițe din astea care sunt de la mici, aici am pus din ăsta de la pisici, care l-am spălat bine și ăsta este destul de mare și de des. Și îl punem în casă la încolțit, îl punem cu pământ, eu am pus cu pământ de flori. Bineînțeles, puteți să-l dați la păsări, fie că îl tăiați, fie că îl dați așa, sau îl scoateți din pământ, pentru că el are rădăcini destul de multe făcute, vedeți? Fie că îl dați așa, fie că îl dați direct cu caserolă. Aici trebuie să aveți grijă, pentru că nu putem să îl tăiem și să-l dăm, să zicem, îl tai acum și îl mai las să crească. Nu este ok, pentru că după ce noi îl tăiem, grâul vrea să se ajute și să se protejeze și elimină o groasă de toxine. Așa că dacă noi vrem să dăm la găini sau la păsări, e bun și pentru iepuri și porcușori de Guinea și pentru multe, multe animale, chiar și pentru noi oamenii este foarte bun și foarte sănătos. Dacă noi vrem să dăm la păsările noastre, atunci trebuie să le dăm măcar de 2-3 ori pe săptămână, dacă nu avem posibilitatea ca să o facem zilnic, și le punem caserola jos și ele își ciugulesc și se distrează și au și o ocupație practic în același timp. Deci este o mulțime de beneficii. Vreau să vă arăt și asta cum arată. În 2 săptămâni, dragii mei, au ajuns așa de mare, vedeți, și el este destul de mare. În 2 săptămâni au ajuns să fie, să zic așa, extrem de mare și de des, pentru că am pus destul de mult, după cum ați văzut, și am pus în tăvițe care nu au găuri aici jos. După cum vedeți, nu are nicio gaură. Puteți să-l puneți în orice tăviță aveți voi și l-am stropit cu apă care am lăsat-o, apă de robinet, am pus într-o sticlă din aia de cu ce spălăm geamuri, care are pâsul ăla. Am spălat-o bine și am pus și l-am stropit cu aia și în 2 săptămâni aveți hrană proaspătă pentru păsări, mai ales că este și foarte ieftin. Noi nu am cumpărat atunci grâu, dar l-am scos din mâncarea care ați văzut că noi dăm grâu la păsări și este o mulțime de vitamine, minerale, enzime și tot ce au păsările nevoie. Le ajută acum această perioadă la circulația sângelui, pentru că, după cum știți, și noi avem această problemă, mai ales acum iarna, și este ideal să-l dăm în perioada de iarnă, când nu au găinile noastre iarbă, pentru că indiferent ce salată și ce varză dăm noi, nu este atât de bun și nu echivalează ca și iarba care noi avem în grădină. Iarba de grâu conține mai multă clorofilă decât orice plantă verde care noi am putea să le dăm păsărilor noastre și
tot în același timp purifică sângele și ajută organismul la detoxifiere. Iarba de grâu conține de 2 ori mai multă proteină decât ouăle de pui, de 11 ori mai mult calciu decât laptele crud, de 30 de ori mai multă vitamina B1 decât laptele de vacă, de 50 de ori mai multă vitamină decât spanacul, de 5 ori mai mult fier decât spanacul, de 5 ori mai mult magneziu decât bananele. Deci dacă vreți să dați la păsările voastre, nu o tăiați, dați-le așa pur și simplu și ele ciugulesc și își au cât au ele nevoie și cât vor ele să mănânce, indiferent ce păsări aveți. Noi avem găini și gâște, o să dăm și la găini și la gâște, o să mergem imediat să le punem ca să mănânce și ele. Și după cum v-am zis, în 2 săptămâni aveți așa ceva. Dacă nu vreți să le dați sau nu aveți răbdarea sau spațiul necesar în casă ca să le puneți la încolțit în pământ, puteți să-l puneți doar ca să încolțească grâul în apă, îl țineți 2-3 zile să încolțească bine, să fie acei colți mari și frumoși și atunci puteți să-l scoateți din apă și să-l dați la păsări, pentru că este bun și dacă este încolțit este mult mai bun decât dacă îl dăm noi așa pur și simplu uscat, crud, neîncolțit, nu nimic. Bineînțeles că iarba de grâu are mult mai multe proprietăți și vitamine și minerale și tot ce au păsările noastre nevoie decât dacă este doar încolțit, dar și acel încolțit dacă nu aveți spațiu vă ajută. Deci crește producția de ouă și ne menține păsările sănătoase pe această perioadă, perioada de iarnă. Acum haideți să mergem să dăm la păsări. Am ajuns la păsări, am uitat să vă zic mai devreme, dacă vreți să dați la păsări, nu lăsați să fie mai mare de 10-15 cm, pentru că atunci nu mai este crud și nu mai are vitaminele și mineralele și tot de ce au nevoie păsările, așa că nu-l țineți așa mult timp. Mai mare să nu fie de 10-15 cm maxim, mai mic puteți să-l dați, dar idealul 10-15 cm. Punem aici la găinușe. Co. Vă dați seama că ăsta deja într-o zi gata, nu o să țină mai mult. Acum or veni găinile să mănânce. Vă dați seama că ăsta o să fie repede gata pentru că avem și gâște și găini, dar le punem de mai multe ori pe săptămână. Liba! Și pentru gâște este foarte bun că le ajută să-și dea drumul cu oatul. Vedeți ce mănâncă găinile? Se au nevoie de verdeață și chiar e foarte bun și ușor de făcut. Deci nu necesită mult timp și nici mult spațiu ca să îl faceți. Și așa menținem păsările din gospodărie sănătoase, dar cu micile recompense care noi le facem, le și ajutăm în același timp să ne facă ouă sănătoase. Și bineînțeles, dacă vrem ouă sănătoase de la păsări, trebuie să optăm pentru cât mai multe produse naturale. Vedeți ce ușor se smulge el, o să-l iei cu tot cu rădăcină și rădăcina este foarte bună. Și după ce termină gâștele de mâncat, o să vină și găinile. Și o să lăsăm până mai târziu și mai târziu o să luăm, dacă în caz că nu o să mănânce, nu o să lăsăm peste noapte pentru că este foarte frig la noi și atunci o să înghețe. Atunci luăm tăvița, o punem înăuntru și dacă mai rămâne, le mai dăm și mâine. Dacă mai rămâne, dar o să intre găinile acolo și o să râșchie și mare lucru nu o să mai rămână din el. Pentru că, după cum știți, găinile le place să râșchie. Și mai ales este pus în pământ de flori care este ca un puf și el gâștele, mai ales când smulg, când ciugulesc, smulg și rădăcina și tot.
măcar de 2 ori pe săptămână să optăm pentru verdeață naturală și mai ales dacă avem acasă cerealele, putem pune la încolțit, este foarte sănătos, mai ales cerealele au o mulțime de vitamine față de dacă sunt încolțite decât cele care noi le găsim în magazine direct uscate. După cum vedeți, gâștele se bucură, mănâncă, ori mâncat și găinile, dar nu au apucat așa mult pentru că au venit gâștele. Dar după ce termină de mâncat gâștele, o să mănânce și găinile și le ajută mult în perioada asta, că după cum vedeți și aici la noi și sunt sigură că și la tine nu este verdeață pentru că este iarnă și normal să nu fie verdeață, și atunci dacă venim și le ajutăm în această perioadă, le facem foarte, foarte mult bine și le ajutăm să treacă mult mai ușor peste iarnă, pentru că cu cât mai multe vitamine și minerale au păsările noastre și cu cât mai sănătoase le ținem noi, cu cât mai ușor trec peste perioada asta grea a iernii, pentru că după cum știți și știm toți, iarna se consumă mai multe calorii și iarna trebuie altfel de mâncare față de vară. Vedeți ce păzesc grâu! Sper că v-a plăcut, dragi prieteni, videoclipul meu de astăzi și dacă în caz că aveți păsări, dați-le grâu, iarbă de grâu sau dacă nu aveți posibilitatea, măcar grâu încolțit, pentru că ajută foarte mult animalele ca să treacă, păsările în special, peste această perioadă de frig iarna și, bineînțeles, crește și producția de ouă. Pentru că odată ce le dăm vitamine și ce au găinile nevoie, ne crește și producția de ouă. Sper că v-a plăcut, dragi prieteni, acest videoclip. Noi o să ne vedem data viitoare. Până atunci aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Ca de fiecare dată, eu vă salut cu respect. V-am pupat, numai bine. Ceau, ceau!